Careu de 1 septembrie e doar cu o capră pe nume Musea. Protestul pe cât de haios, pe atât de tragic a avut loc la școala primară din satul Parcani, raionul Soroca, rămasă anul acesta pustie. Astfel, sătenii de acolo au vrut să atragă atenția autorităților despre fenomenul trist care ia amploare de la an la an. Închiderea școlilor din cauza lipsei de elevi, dar și de cadre didactice. Așa că au luat o capră, au gătit-o și au dus-o la școală, unde la ușă stă acum un lacăt mare. Frumos, a pregătit el căpriță de școală. Bună ziua, domnul Ion! Salut, domnul Valentina! Ce stați aici? Ce s-a întâmplat? Ați venit, cred că... 1 septembrie! Cum mă cheamă frumoasa asta, Natalia? Musea, ai venit la școală, Musea? Vrei să înveți, vrei să faci carte? Te-a dus tata la școală? 1 septembrie a fost altfel pentru școala din satul Parcani, raionul Soroca. În loc de un eveniment solemn, curtea instituției a fost pustie, iar la ușă pus lacătul. Potrivit presei locale, părinții au ales alte instituții pentru copiilor, așa că școala primară a rămas fără elevi. Pentru a sensibiliza societatea cu privire la gravitatea problemei, localnicii au adus acolo o capră îmbrăcată frumos, ca pentru 1 septembrie. Videoul cu animalul și stăpânul său a fost filmat de o activistă civică din sat. Azi 1 septembrie, școala aia, iată, tot țara s-a dus părinți, s-a dus elevii de la 1 până la 12, studență, la colegii și la universități. Și avem oameni deștepți, dar la Parcani acasă și singur capul au venit în coasă. Primarul satului nu ne-a răspuns la telefon pentru un comentariu la subiect. Problema scăderii numărului de elevi în școli a fost analizată și de expertul economic Veaceslav Ioniță. Acesta a stabilit că 80% din toate școlile noastre au un număr de copii mult mai mic decât media națională. În noul an de învățământ, peste 35.000 de copii merg în clasa 1, cu 1.200 de copii mai mulți față de 2021. Totuși, numărul elevilor în ultimii 10 ani a scăzut cu 11% la nivel național, spune expertul. Demografic vorbind, acum avem o stabilizare. În următorii ani, din nefericire, vom avea o scădere și numărul copiilor care vor merge în clasa 1 vor scădea. Noi, în prezent, ne confruntăm cu un fenomen destul de puternic, migrația internă, și migrația internă are loc pe două dimensiuni. Migrația tinerilor spre municipiul Chișinău și Bălți, unde noi avem nașteri de copii, deci copilul, formal vorbind, care trebuia să nască într-un raion careva, să zicem, Telenești, ne sporim că este au cele mai mari probleme, el s-a născut la Chișinău, deci ambii părinți sunt din satele acestea, din raioanele acestea, el s-a născut la Chișinău și merge la școală la Chișinău. Potrivit lui Veaceslav Ioniță, anual se închid 15-20 de școli mici. În acest an, 1200 de școli și-au deschis ușile pentru elevi, adică cu 40 mai puține față de anul precedent de învățământ. În perspectiva, la 10 ani de zile, în Chișinău număr de copii a crescut cu 25%, în municipiul Bălți rămâne aceleași 13%, de fapt Bălțul s-a stabilizat, restul în absolut toate raioane înregistrăm o scădere a numărului de copii. Și aceasta este factorul cel care a determinat liceul, da? Deci copiii au mers mai puțin la liceu, cei care au mers la liceu au mers înspre municipiul Chișinău. Vreodată va trebui să ne accentuăm mai mult și observăm că absolut toate raioanele sunt afectate de scăderea numărului de copii, iar unele raioane la nivel de 30-40%. Analizele expertului în economie arată că media națională este de 275 de elevi într-o școală. În ultimii ani, acest indicator a fost îmbunătățit de școlile din Chișinău, satele mai mari și localitățile care sunt aproape de capitală. În 10% din școli sunt până la 50 de copii, iar în unele instituții de învățământ ar fi rămas și câte 12 elevi, mai spune expertul.